Și a făcut omul selfie cu maimuța, Brozav selfie, ha ha ha, oare când și-a dat seaba? Uite așa mirotesc pula nemăta. Țigan, Heart React, Roman, Like. Estropeală, da estropeală, old school, da men din aia blanao, niice, 30 boss, ok. Taică-miu când a murit, conducea sub influența substanțelor psihoactive. El nu va da niciodată bseara, fătfăftăf. Farsă haioasă, umple o sticlă de sprite cu înălbitor ace, acum vine partea amuzantă, hih, apoi bea-o în public, toată lumea va crede că ai băut suc, însă, în realitate, ai comis suicid. Sal iubii, câf, vreau drepturi, pleacă toată distrusă, vagabondă. Hei Cabral! Da, Tomiță, pup sub codiță. Tom și Jerry îi cheamă pompierii. Să fiu al naibii că mi-am scăpat spageta. Ilinca, de ce nu mai avem fasole? Ușcheala! Când sunt fericit, când sunt trist, când mănânc, când vorbesc cu Larisa, când sunt pregătit.